zidirea soarelui se știe. Cerul a muncit o veșnicie. Astăzi, 15 ianuarie, ambele maluri ale Prutului sărbătoresc Ziua Culturii Naționale. De asemenea, această dată marchează și ziua de naștere a poetului nostru național, Mihai Eminescu. La Bălți, acest eveniment a fost celebrat pe Aleea Scriitorilor din centrul municipiului, cu participarea domniei sale Petrișor Dumitrescu, consul general al României la Bălți, a preasfințitului Antonie, episcop de Bălți a Mitropoliei Basarabiei, dar și a mai multor oameni de cultură din oraș. Ziua Culturii Naționale invită la reflecție asupra României și a românismului, asupra tradițiilor și credințelor noastre de care suntem mândri, pe care avem datoria să le respectăm, să le apărăm și să le facem cunoscute în întreaga lume. Meditând la semnificația operei poetice și filozofice a lui Mihai Eminescu pentru cultura noastră, trebuie să subliniem că versurile sale au fost traduse în 60 de limbi de pe toate continentele lumii. Eminescu a rămas în istorie și ca un mare patriot care nu a fost indiferent de soarta neamului românesc. Și în mod special în publicistică acest lucru se vede clar de mult a luptat timp pentru unitatea neamului pentru apărarea drepturilor românilor pentru valorile naționale. Viscolul ascult, crengile-mi rupându-le, apele astupându-le. Troienind cărările și gonind cântările. Și mai fac ce fac de mult, vara doina mi-o ascult. Mihai Eminescu s-a născut la Botoșani în 1850. A fost poet, prozator și jurnalist român. Ales post-mortem membru al Academiei Române. A decedat la 15 iunie 1889 la București.